Bun găsit tuturor! Cum poți evita dezamăgirea în dragoste? Cunoscând natura semnelor zodiacale, puteți cunoaște gradul de potrivire între două persoane. Amintiți-vă că compatibilitatea nu înseamnă similaritate. Opusurile se atrag cel mai mult. Personaje similare se pot distruge reciproc, în timp ce opușii se completează reciproc și susțin lipsurile partenerilor. Un personaj dur are uneori nevoie de cineva care să-i înmoaie puțin abordarea. Pe de altă parte, o persoană timidă poate avea nevoie de cineva care să acționeze ca un stimul. Astăzi o să vă dezvălui compatibilitatea dintre Rac și Capricorn. Nu se poate nega faptul că Racul și Capricornul sunt foarte diferiți unul de celălalt. Racul este sentimental și instabil din punct de vedere emoțional, în timp ce Capricornul este un pragmatist destul de detașat. Din acest motiv, începuturile relației lor va fi probabil destul de tulbure. Abia după un timp vor începe să apară unele asemănări între cei doi. Ambele semne se află exact pe laturile opuse ale cercului zodiacal. Se pare însă că, în acest caz, avem de-a face cu un tip special de atracție, un fel de magie care există între Rac și Capricorn. Este un fel de iubire care se poate dezvolta pe tot parcursul vieții. Amândoi văd clar calea de dezvoltare a partenerului lor și, prin urmare, îl pot susține foarte eficient. Ce fel de partener este Racul? Racul este foarte atent în dragoste, este extrem de sensibil și emoțional. El se teme să nu fie rănit, așa că împiedică potențialii parteneri să-l cunoască ca măsură preventivă. Timiditatea Racului îl face dificil să-și aranjeze prima întâlnire. De obicei, așteaptă și admiră persoana de care este interesat de la distanță. Dacă cealaltă parte nu face primul pas, Racul poate să nu se împlinească în dragoste și ar fi o tragedie pentru el. Într-o relație, Racul este un iubit blând și sensibil. Familia este foarte importantă pentru Rac, poate cel mai important lucru. Prin urmare, fiecare persoană născută sub acest semn dorește să creeze un mediu de viață iubitor pentru ei înșiși, pentru partenerul lor și copiilor. Racul se caracterizează printr-un caracter blând și sensibilitate. Toate acestea îl fac un candidat excelent pentru căsătorie și a fi părinte. Racul este uneori considerat cel mai instabil dintre semnele zodiacale, în principal datorită schimbărilor sale de dispoziție și sensibilității la depresie. Ce fel de partener este Capricornul? Potrivit multor oameni, Capricornul este lipsit de sentimente. Cel puțin el acționează așa. El se concentrează pe cariera sa profesională și rare ori pledează pentru sexul opus. El analizează fiecare persoană prin prisma adecvării pentru planul său personal de viață. Deci nu este ușor să faci să tremure inima lui Capricorn. Dacă doriți să faceți o persoană născută sub acest semn zodiacal să se îndrăgostească de voi, aveți răbdare. Își ia mult timp până se maturizează într-o relație serioasă. El își ține sentimentele sub control și nu lasă pe nimeni să întoarcă capul. La urma urmei, asta l-ar distrage de la îndeplinirea planurilor. Odată ce Capricornul își lasă sentimentele să înflorească, va face o impresie uimitoare. El nu se va odihni până când persoana aleasă de el nu va începe să-l admire ca și când ar fi o divinitate. O astfel de iubire poate fi foarte fierbinte, deși trebuie să vă amintiți că nativul Capricorn va fi destul de cool în viața de zi cu zi. Racul este inerent foarte variabil, iar schimbările sale de dispoziție sunt neîncrezătoare în Capricorn. Asta pentru că îi place să-și investească timpul și angajamentul doar în lucruri de care poate fi sigur.
Capricornului nu-i place imprevizibilitatea și asta înseamnă racul. Cel puțin așa arată la început relația. În cele din urmă, racul se dovedește a fi un partener extrem de fidel și iubitor. Racul are adesea probleme de nesiguranță. Capricornul, cu aspect serios, intimidează și pare incapabil să arate acceptarea de care racul are atât de multă nevoie. Dar când amândoi se deschid unul către celălalt, încep să-și înțeleagă intențiile și dragostea lor devine puternică și profundă. Femeia rac și bărbatul capricorn. Chiar dacă racul este un semn de apă și capricornul este un semn de pământ, amândoi se pot înțelege destul de bine unul cu celălalt. Un bărbat capricorn stabil și solid oferă o bază plină de satisfacții pe care să construiești o relație. Femeia rac, pe de altă parte, încurajează creșterea care îi ajută pe amândoi să înflorească. Un bărbat capricorn ambițios și orientat spre carieră are succes în asigurarea securității financiare întregii familii. Pentru femeia rac, acesta este unul dintre cele mai mari avantaje pe care le poate avea un potențial candidat la un partener. Nu e de mirare că bărbatul capricorn îi atrage atenția, mai ales că preferă să aibă grijă de casă și este foarte bună la asta. Deci, acest aranjament se dovedește a fi perfect pentru amândoi. În dormitor, bărbatul capricorn are nevoie de o intimitate reală. El este foarte grijuliu față de partenerul său, iar ea răspunde cu afecțiune în timp ce rămâne fidelă și va face orice pentru a-i face pe plac iubitului ei. Singurul lucru care poate deveni un obstacol într-o relație dintre o femeie rac și un bărbat capricorn este tendința ei de a avea toane. Izbucnirile ei emoționale îl deranjează pe partenerul ei, dar, din fericire, ea este mai disciplinată în controlarea sentimentelor sale. Datorită acestui fapt, amândoi pot elabora un anumit sistem care le oferă posibilitatea de a atinge echilibrul. Nu lipsesc pasiunea și dorința în relația lor, ceea ce este deosebit de important pentru un bărbat capricorn, deoarece are o natură mai puțin emoțională. Relația sa cu femeia rac îl ajută să aprofundeze propriile sentimente și astfel să se înțeleagă mai bine în timp. Femeia capricorn și bărbatul rac. Relația dintre femeia capricorn și bărbatul rac este de sprijin. Ea este solidă și de încredere, iar el este devotat și afectuos. Datorită acestui fapt, amândoi nu numai că sunt capabili să mențină un nivel ridicat de angajament reciproc, ci și să se ajute reciproc să aprecieze frumusețea vieții. Diferențele dintre cele două zodii sunt complementare. Se pare că sunt în perfectă armonie între ele, în timp ce femeia capricorn creează o bază solidă pentru o relație, bărbatul rac îi conferă profunzime emoțională. O astfel de relație eficientă nu poate fi distrusă, nici adversitatea severă nu este teribilă pentru acest cuplu. Femeia capricorn lucrează din greu toată ziua și se va întoarce în casa confortabilă pe care a creat-o. Bărbatul rac o ajută să se relaxeze și să se bucure de lucruri pe care nu le-ar fi observat niciodată fără ochiul său ager. Femeia capricorn găsește și puterea de a-și asculta iubitul și îl ajută să-i calmeze izbucnirile emoționale. Amândoi percep armonia care există între ei și, prin urmare, sunt pregătiți să facă ceea ce este necesar pentru ca totul să funcționeze fără probleme. Ei pot avea încredere unul în celălalt și știu asta. Își împărtășesc problemele și îndoielile, astfel încât de fiecare dată să depășească obstacolele din calea lor. Desigur, nu este întotdeauna atât de roz pe cât pare. Acest cuplu are de asemenea probleme.
Cea mai mare problemă în acest caz poate fi tendința femeii Capricorn de a se apropia de ea însăși. Se întâmplă să nu vrea să-și împărtășească gândurile, ceea ce îl supără pe partenerul ei. Bărbatul rac are nevoie de confirmarea că totul este în regulă. Fără ea se simte neajutorat și începe să intre în panică. În acest caz pot apărea multe neînțelegeri, ceea ce va submina încrederea reciprocă a partenerilor. Racul și Capricornul sunt de obicei un cuplu foarte reușit, dar numai după ce și-au depășit problemele personale. Desigur, amândoi au destul de mult de lucru. Adesea le este greu să se ocupe de emoțiile lor, ceea ce face ca existența lor de zi cu zi să fie mult mai dificilă. Reflectând asupra trecutului, învinovățindu-se pentru greșeli și dorind să le repare, toate acestea îi distrag atenția de la cultivarea unei legături comune. Cu toate acestea, dacă se pot descurca singuri, vor face o pereche grozavă. Puncte forte în relație. Există o chimie extrem de puternică între Rac și Capricorn. Amândoi sunt foarte apropiați unul de celălalt, astfel încât această relație nu are practic nicio șansă de eșec. Deși sunt amândouă semne zodiacale opuse, ei sunt de fapt adevărați perechi de suflet care pot realiza aproape orice și-au propus împreună. Puncte slabe în relație. Pe măsură ce relația se dezvoltă, Racul poate deveni deprimat. De ce? Pentru că de obicei sacrifică visele personale pentru a-și susține Capricornul. Acest lucru îl poate face pe Rac să se simtă ca o secretară obișnuită care face tot ce dorește șeful. Mai rău, Capricornul are tendința de a-și impune voința, ceea ce intensifică sentimentele negative ale Racului. Oportunități de relaționare. O abordare similară a vieții îi face pe acești doi un cuplu aproape perfect. Capricornul construiește un adevărat imperiu, în timp ce Racul se ocupă de casă. Se completează reciproc atât de perfect încât relația lor pare a fi pură armonie. Riscuri de relație. Racului nu îi plac toate ideile Capricornului, unele pe care pur și simplu nu le înțelege. Nici el nu poate veni cu o explicație satisfăcătoare și trebuie să accepte unele lucruri cu forța.